Tell me a sound that's better than this. Ăsta e un sunet mult mai bun. Așa vreau să sune și începutul lui 2026 pentru tine. În fiecare an ne promitem aceleași chestii. Anul ăsta o să vând mai mult, o să investesc în marketing, o să fac lucrurile ca la carte. Dar dacă începi 2026 cu aceleași reclame, aceleași creative obosite, aceeași strategie, o să ai fix aceleași rezultate. Dacă ai un magazin online, 2026 nu te iartă. Ai nevoie de reclame care atrag, mesaje care convertesc și o prezență care spune clar: acesta e anul meu. Nu e vorba să fii perfect, e vorba să fii pregătit. Cu brandurile cu care începem anul, facem exact ce nu ai făcut anul trecut. Optimizarea strategiei de marketing. Punem lupa pe ce a mers, tăiem ce te-a tras în jos și construim o strategie fresh, care chiar are șanse să funcționeze în 2026. Și pentru că vrem să începem anul cu branduri care chiar vor să crească, lucrăm pe bază de comision din vânzările facturate. Și dacă nu vedem progres în prima lună, nu ne datorezi nimic. Fără presiune, fără riscuri, doar rezultate.